Vă salut! Ia să fac eu filmuleț astăzi. Astăzi e luni. Cred că suntem în 7, da? 7 februarie. Majoritatea cred că ați văzut live-ul la domnul Dragoș. Am avut eu o problemă, zis, cu un apicultor care trebuie să-i dau un butoi. Da, eu pot să vă spun clar, în prima fază eu nu mi-am dat seama despre ce este vorba, dar mi-am adus aminte că în urmă cu vreo 2 ani, cred că chiar 2 ani jumate, eu am postat o filmare în care am spus că am un apilift de vânzare. Cei care nu știu ce e la apilift, este un fel de liză specială pentru stupi. Deci am postat chestia asta și am fost sunat de un apicultor, cred că din Buzău, nu știu să spun exact de unde, sau mai bine zis din județul Buzău, și a spus că e interesat de această liză, acest apilift. Am vorbit cu el la telefon, a zis că vine la mine să-l ia, a spus că el are miere, zic hai că facem un troc până la urmă. Și un troc, un schimb, da? Și pur și simplu i-am dat liza aia, s-a uitat la ea, i-a plăcut, ne-am înțeles așa și el mi-a dat niște miere. Deci am făcut un schimb. Normal că mierea era cristalizată și am zis, domnule, cum face cu butoiul? Păi ce, trec eu să-l iau. Peste o săptămână, două, bine. Treaba e că nu a mai trecut această persoană care eu nici nu mai, cred că dacă mă întâlnesc cu el pe drum, eu nu-l mai recunosc. O singură dată l-am văzut. Nu a mai trecut pe la mine să ia acel butoi. Eu nu am memorat numărul lui de telefon ca să pot să-l sun eu, să zic, domne, vii să-ți iei butoiul. Și n-a mai venit să-l ia. Deci au trecut 2 ani jumate. Iar această persoană, cred că s-a găsit cu Nea Dragoș și a spus treaba asta. Acum Nea Dragoș a spus în live-ul respectiv că du-te bă, du-i butoiul ăla. Da, o chestie care să vină să-l ia. Eu ce să zic. De eu cred că sigur persoana respectivă s-o fi gândit, domne, dacă mă duc eu de la Buzău până la el pentru un butoi, mai mult consum drumul. Că un butoi nu știu cât e, 60 de lei sau cât costă, nu știu. Repet, eu nu mai am numărul lui de telefon, că îl sunam eu. Deci dacă vrea să mă sune această persoană, să mă sune că el, numărul meu, cred că l-are de telefon, sau, nu știu, să-mi lase un număr de cont și valoarea butoiului o să îi dau eu banii, o să îi bag în contul lui. Deci n-a fost nicio intenție ca să iau eu butoiul omului, nu. Pur și simplu n-a mai trecut să-l ia. Da? Eu nici nu știu unde stă, nici nu știu cum îl cheamă, nici nu știu numărul lui de telefon. Deci, repet, a fost un troc, un schimb. Eu i-am dat liza, el mi-a dat miere. Așa ne-am înțeles și cam asta a fost toată situația. Cred că ați înțeles. Și dacă această persoană vede acest filmuleț, îl rog frumos să mă sune, să-mi dea un număr de cont și bag bani în cont pe acel butoi sau să vină să-l ia de la mine. Da? Am văzut că deja unii au început să zic acolo că eu sunt samsar, că să zică fiecare ce vrea. Da? Să zic. Dar se pare că invidia e problema pe primul loc. Eu chiar și mașina. Nu știu dacă mai e filmarea pusă pe YouTube. Opelul care l-am în curte am zis că îl vând. Sau, eventual, dacă este o persoană care nu are banii respectiv, fac un schimb cu miere. Poftim. Care e greșeala? Că fac un troc? Da? Bun. Cam atât am vrut să spun. Să știți că eu cu Dragoș nu sunt certat, nu nimic, dar dacă el așa a găsit cu cale să zică în filmare, asta e. Nu mă supăr eu. Nu sunt eu omul să mă supăr. Bun. Mulțumesc, o să încarc filmarea astăzi. Sănătate și numai bine!